Bun venit pe canalul meu! În acest videoclip o să vă împărtășesc aventura mea în Thailanda, unde fiecare zi a fost o nouă descoperire. Hai să începem! Am fost în Thailanda în luna februarie. Am fost cazați pe insula Phuket, în Patong, însă am vizitat împrejurimile în excursii organizate cu taxi sau tuk-tuk. Am exploatat cele 2 săptămâni la maxim, deci despre Thailanda nu voi povesti într-un singur video, ci vor fi 5, poate 6 videouri. Insula James Bond, plimbare cu elefanții, vizită la Big Buddha, am hrănit maimuțe și am mângâiat tigri, cu caiacul pe Marea Andaman și cum arată de fapt insulele Fifi. Nu vă așteptați să vedeți peisajele tipice pe care le găsiți în majoritatea videoclipurilor postate, întrucât planul este să vedeți exact ce am văzut și eu, nu doar partea frumoasă, fără turiști sau agitație, ci așa cum este de fapt. În acest video vă voi povesti cum a început vacanța și ce am făcut în prima excursie din Thailanda. Am pornit din Londra, vă imaginați vremea din UK în luna februarie, și am aterizat în Bangkok, de unde am luat un zbor intern către Phuket. Am fost așteptați de către șoferul hotelului și am mai parcurs încă o oră până în Patong. La o temperatură de 38 de grade Celsius cu 80% umiditate, pielea ni s-a umezit instant. Am avut nevoie de cam 2 zile să ne adaptăm climei, căci în prima zi abia puteam respira. Seara era mai bine. Ne plimbam mereu prin oraș, mâncam în piață sau de la tarabe, de foarte puține ore am mers la restaurant, întrucât am ales să descoperim cultura culinară a locului. Imediat ce am început să ne adaptăm, am alergat către standurile cu excursii. Prima excursie a fost la insula James Bond, aceasta fiind unul dintre obiectivele turistice foarte populare în Phuket. Am fost preluați de la hotel de un minivan, care ne-a dus către port cam 30 de minute, după care am pornit cu barca. Deoarece majoritatea excursiilor durează destul de mult, pe lângă obiectivul principal, în cazul nostru insula James Bond, mai sunt adăugate câteva locații. Prima oprire în această excursie a fost la o peșteră prin care am ajuns într-o lagună. Atunci când am văzut că apa începe să întreacă de genunchi, iar tavanul coboară din ce în ce mai jos, am început să mă panichez puțin, însă nu a mai durat mult și am ieșit din peșteră și am ajuns în lagună. Ghidul a menționat că în această lagună, cum noi am ajuns prin peșteră, în mod normal nu este apă, însă, în momentul în care fluxul apare, apa se ridică atât de mult încât nu mai poți trece prin peșteră. Am avut noroc, ne-am întors înapoi cu brio. Zona respectivă era împânzită de lagune și ghidul a decis să ne ducă să vizităm încă una, de data aceasta cu caiacul. Următoarea oprire a fost la Koh Phangan Village,
unde am luat masa la un restaurant pe apă, însă nu doar restaurantul era construit pe apă, ci tot orașul. Într-un final, am ajuns și la locația principală, insula James Bond, numele real fiind Koh Tao, denumirea de James Bond făcându-și apariția în urma filmărilor pentru filmul Pistolul de Aur din anul 1974, în care Roger Moore l-a interpretat pe James Bond. Locul este iconic, într-adevăr, am făcut poze, am ascultat istorioare și cam atât. Ultima oprire a fost pe plaja Pania a insulei Bangko Naka, unde ne-am relaxat cam 2 ore și așa s-a încheiat ziua.